șapte îngeri au văzut zburând de la tronul Tatălui cel Sfânt. Spre pământ, ei s-au îndreptat și au lăudat pe Domnul, tot a răsunat. Deșteptați-vă creștini până când dormiți. Deșteptare, sună trâmbițele îngerilor sfinți. Primul înger cântă trâmbița, foc și piatră, sânge și apă, atunci a luat. Toți copacii, toată iarba, verde de pe câmp, a fost ars a treia parte din acest pământ. Deșteptare, sună trâmbițele îngerilor sfinți. Deșteptați-vă creștini până când dormiți. Dumnezeu cel înfricoșat, la înger, ordin el le-a dat. Să răsume pe întreg pământ. Deșteptare la poporul sfânt. Deșteptare, sună trâmbițele îngerilor sfinți. Deșteptați-vă creștini până când dormiți. Apa mării în sânge s-a schimbat. Când al doilea înger a sunat. Și atunci un munte mare de foc a căzut peste munți și peste stânci și de-a prăbușit. Deșteptare, sună trâmbițele îngerilor sfinți. Deșteptare, deșteptați-vă creștini până când dormiți. Deșteptare, sună trâmbițele îngerilor sfinți. Deșteptați-vă creștini până când dormiți. Amin, Domnul. Binecuvântat să fie numele Domnului. Amin. Vă invit cu tot dragul să vă ridicați și aș vrea să deschideți Biblia împreună cu mine în Cartea 2 Împărați, capitolul 4,
versetul 1 până la versetul 7, 2 Împărați, capitolul 4, versetul 1. O femeie din nevestele fiilor prorocilor a strigat lui Elisei: robul tău, bărbatul meu, a murit și știi că robul tău se temea de Domnul. Și cel ce l-a împrumutat a venit să ia cei 2 copii ai mei și să-i facă robi. Elisei a zis: ce pot să fac pentru tine? Spune-mi ce ai acasă. Ea a răspuns: roaba ta n-are acasă decât un vas cu un de lemn. Și el a zis: du-te de cere vase de afară de la toți vecinii tăi, vase goale, și nu cere puțin. Când te vei întoarce, închide ușa după tine și după copiii tăi, toarnă din un de lemn în toate aceste vase și pune deoparte pe cele pline. Atunci a plecat de la el, a închis ușa după ea și după copiii ei. Ei apropiau vasele și i-a turnat din un de lemn în ele. Când s-au umplut vasele, ea a zis fiului său: mai dă-mi un vas. Dar el i-a răspuns: nu mai este niciun vas și n-a mai curs un de lemn. Ea s-a dus de a spus omului lui Dumnezeu lucrul acesta și el a zis: du-te de vinde un de lemnul și plătește-ți datoria. Iar cu ce va rămânea vei trăi tu și fiii tăi. Amin. Amin. Dați-mi voi acum să rostesc rugăciune cu voce tare, ca Domnul să continue să ne vorbească fiecăruia în seara asta și să ne vorbească fiecăruia ce avem nevoie, fiecare dintre noi, nu ce vrem noi. Și mă rog ca Dumnezeu să se atingă de noi încât să mergem oameni schimbați sau cel puțin cu gândul schimbării acasă. Amin? De aceea vă rog să vă rugați dumneavoastră în Duhul dumneavoastră și eu o să rostesc o rugăciune cu voce tare, ca Domnul să se ocupe într-un mod special de fiecare dintre noi. Amin. Doamne, vreau să-ți mulțumesc pentru dimineața aceasta în care, Doamne, Tu ți-ai inuit binecuvântările în dreptul nostru. Și îți mulțumesc, Doamne, că de dimineață, Doamne, am văzut mâna Ta la lucru în viața noastră. Îți mulțumesc, Doamne, că ne-ai răsfățat și astăzi. Ne-ai păzit și astăzi, ne-ai ocrotit și astăzi, ai fost de partea noastră. Și, Doamne, vreau să-ți mulțumesc că ești Dumnezeul care îți arăți bunătatea pentru fiecare de noi, Doamne, fără să o merităm, Doamne, în măsura aceasta a dragostei Tale. Ești așa de bun cu fiecare dintre noi și recunoaștem în seara aceasta că bunătatea Ta, Doamne, ne copleșește și dragostea Ta, Doamne, o simțim peste măsură de mult în dreptul nostru. Îți mulțumesc, Doamne, că Tu răspunzi la rugăciuni. Îți mulțumesc, Doamne, că Tu domnești în mijlocul laudelor și Tu ești în locul acesta. Doamne, ai coborât în locul acesta, ne faci bine fiecare dintre noi. De aceea, Doamne, Te rog, ocupă-Te într-un mod special de fiecare, Doamne. Tu știi nevoia noastră, Tu știi întrebările noastre, Tu știi frământările noastre, Tu știi, Doamne, ce am lăsat fiecare dintre noi acasă. Doamne, în numele Lui Iisus Hristos, Te rog, vorbește-ne fiecare dintre noi. Nu ne lăsa să mergem cum am venit, nu ne lăsa să mergem poate mai răi de cum am venit, ci, Doamne, ajută-ne să mergem mai sfinți, mai cu dorința de a ne sfinți viața, de a ne apropia de Tine și, Doamne, în numele Tău să fie binecuvântat în locul acesta. Amin. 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 Vă invit să vă reașezați. Vreau să-ți mulțumesc, Dumnezeu, că am șansa să slujesc pe Domnul în mijlocul dumneavoastră. Vreau să mulțumesc fratelui Nelu, fratelui Radu. Domnul să vă binecuvânteze, să împreună cu soția câteva zile în Italia și mă bucur tare mult că Dumnezeu ne-a rânduit să putem să cunoaștem oameni minunați aici. Mă rog ca Dumnezeu să umple bisericile noastre, biserica în care slujesc în Timișoara, să umple cu Duhul Sfânt. Amin. Mulțumesc, Doamne, puternic. Amin? Amin. Amin. Dragii mei, când va fi umplută cu Duhul Sfânt, va fi umplută și de oameni. Amin? Amin. Știți când se vor pocăi oamenii cei mai mulți? În pocăiții se vor pocăi. Amin. Amin. Atunci când noi vom recunoaște că avem nevoie de Dumnezeu, atunci când noi vom reda orice orgoliu, orice mândria noastră și vom recunoaște că Dumnezeul nostru are ultimul cuvânt în istoria lumii, dar și în istoria vieții noastre și a familiilor noastre, în momentul acela oamenii se vor uita la noi altfel, pentru că vor vedea o altfel de viață. Oamenii se vor uita la noi ca niște oameni care suntem fericiți, bucuroși, nu neapărat că o să fim doar pe duși doar pe trandafiri, ci chiar dacă vom trece prin valea umbrei morții, Biblia spune că El, Iisus Hristos, a luat rolul acesta și El este cu noi. Și prezența Lui e cea care schimbă viața noastră și prezența Lui e cea care aduce bucurie inimii noastre. Și noi când vom trece prin valea plângerii, spune că cei neprihăniți când vor trece prin valea plângerilor transformă,
într-o vale plină de bucurie. Amin? Slavă Domnului! Mă rog ca Dumnezeu să aprindă bucuria în inima noastră. Amin. Să aprindă prezența Lui și prezența Lui să genereze în viața noastră cu adevărat bucurie. Ar vrea în seara aceasta să ne uităm la textul acesta, să învățăm câteva lucruri. Eu spun de fiecare dată lucruri simple. Pentru că Dumnezeu ne-a dat tuturor minte să putem să înțelegem din cuvântul Lui atunci când ne dorim asta. Și sunt lucruri practice pentru viața noastră, pentru că creștinismul nu e un creștinism doar de biserică. Ci relația mea cu Hristos se vede și ar trebui să se vadă în fiecare zi. Se vadă la serviciu, în modul în care mă comport acasă, în biserică, oriunde. Pentru că nu avem doar un Dumnezeu de programe. Avem un Dumnezeu nu doar de joi sau de duminică, ci un Dumnezeu în fiecare zi. Și relația noastră cu El va trebui să oglindească prezența Lui în viața noastră. De aceea aș vrea în seara aceasta să vedem, să învățăm din textul acesta, de la femeia aceasta, o femeie care face câteva lucruri foarte importante pentru starea vieții ei. Biblia spune că femeia aceasta s-a căsătorit cu Obadia, un om care a terminat teologia când era rector Elisei acolo, școala prorocilor, a terminat cursurile acelea și în perioada aceea în Israel domnea Ahab. Și împăratul acesta era un împărat care a dus foarte multă idolatrie, foarte mult păcat, împreună cu nevastă sa. Și parcă s-au înțeles așa de bine să aducă idolatrie în Israel și parcă rău întotdeauna se propagă mult mai ușor, mult mai repede decât binele. Și au adus idoli în Israel și oamenii l-au lăsat pe Dumnezeu imediat, parcă. Și prea repede. Asta s-a întâmplat atunci, se întâmplă și astăzi. Ne uităm la Iuda care l-a vândut pe Domnul, zicem noi ieftin, dar poate mulți dintre noi ca și oamenii astăzi să vindem pe Domnul mult mai ieftin decât Iuda. Mult mai repede și mult mai des. Și mult mai profund și mai, fără să ne roșească obrazul. Mult mai, dacă doriți, mult mai adânc. Și ne uităm la oamenii aceștia, o familie de creștini, o familie de pocăiți, dacă vreți, au stat împotriva curentului pentru că Obadia a luat o datorie mare ca să hrănească 100 de proroci. I-a împărțit în 50 într-o peșteră și 50 în altă peșteră. Și într-o vreme de secetă, într-o vreme de foame, într-o vreme de criză economică, dacă vreți, era greu să-i hrănești pe 50 de oameni. E greu să vină ceva musafir la tine acasă, că imediat înspiri, torci covarele, aranjezi. Nu și imediat faci cumpărături, să umpli frigiderul, să umpli masă. Dar 100 de oameni în fiecare zi. Și omul acesta a luat bani ca să... Nu ca să-și termine mansarda, nu să-ți mai facă să mai ia o mașină, nu ca să facă ceva pentru el. A luat în împrumut. Pentru lucrarea lui Dumnezeu. Și acum noi ne-am fi așteptat și poate eu, dumneavoastră, fiecare dintre noi am fi așteptat ca Dumnezeu să compenseze acum. Cum să moară Obadia? Cum să-l ia Domnul la el cu Obadia după ce omul acesta și-a sacrificat, dacă vreți, viitorul familiei lui pentru lucrarea lui Dumnezeu. Dar aici e un lucru extraordinar pe care ar vrea să-l învățăm în seara aceasta. Să știți că prezența lui Dumnezeu coboară în casele noastre, în viața noastră, în măsura sacrificiului nostru. Pentru că orice pocăință trebuie să ne coste, să știți. Și pocăința costă. Dacă pocăința nu ne costă, dragii mei, nu e o pocăință reală. Pentru că Biblia spune că toți cei care vor dori să trăiască cu râvnă, toți cei care vor dori să trăiască pentru Dumnezeu, 100%. Oamenii aceștia vor fi prigoniți și oamenii aceștia vor fi marginalizați sub o formă sau alta, mai repede sau mai târziu. E un preț pe care trebuie să-l plătim. E un preț pe care să-l plătim ca să stăm cât mai aproape de Domnul. Dacă vreți, e prețul părtășiei noastre zilnice cu Domnul. E prețul pe care trebuie să-l plătesc eu, să mă trezesc poate cu câteva minute, câteva zeci de minute în fiecare zi, ca să mă întâlnesc înainte cu Domnul și apoi să mă întâlnesc cu șeful meu sau cu oamenii sau să mă duc la serviciu. Avem nevoie de asta. În urmă cu câțiva ani eram instructor și în fiecare zi aveam onestitatea aceasta să renunț. La orgoliul meu să spun lui Dumnezeu în fiecare zi, Doamne, ai milă de mine, că aveam poate 5-6 ședințe de condus. Și acum e greu să conduci tu, dar să-i vezi spate să conduc. Și mai ales în Timișoara, nu știu cum să conduc aici la dumneavoastră, dar în Timișoara se conduce tare rău. Și parcă de ce în ce mai rău. Și o zici toată ziua, nu mai ai milă de mine, mai ales când stai în dreapta, ai tot acolo niște pedale. Crezi că poți să coordonezi lucrarea până la urmă, dar în finalitate tot Dumnezeu are ultimul cuvânt și Dumnezeu m-a păzit pe mine. Dar și pe dumneavoastră de atâtea ore. Mai mult decât ne-am rugat noi, dragii mei, mai mult decât am crezut noi, mai mult decât am luptat noi. Dumnezeu a fost bun cu noi și ne-a păzit. Ce facem în momentul în care vedem falimentul în viața noastră sau în casa noastră? Ce facem atunci când dăm nas în nas cu realitatea? Atunci când vin oamenii care bat la ușa vieții noastre și ne spune că cât de robiți sunt copiii noștri.
Pentru că mama asta trebuia să ia copiii, să-i lase rob ca acel om care a dat banii respectivi să poată să-și primească banii înapoi. Nu știm câți ani trebuia să fie copiii ăștia rob. Poate nu mai ar fi văzut niciodată mama lor. Dar dragii mei, ne trezim, eu mă trezesc, oricare de noi ne trezim la realitatea vieții noastre spirituale. În momentul în care reușim să vedem cu adevărat câtă robie este în casa noastră sau în viața noastră. Tânărul care pleacă de acasă, pleacă cât mai rapid de acasă, pleacă, dacă vreți, cu o mașină sport, să plece cât mai repede și vine sportiv după ceva timp înapoi. Vine pe jos, vine tot supărat și trist și cu regrete și cu întrebări. Dar pleacă cât mai repede de acasă, că își dorea libertate, își dorea să nu mai fie mama și tata toată ziua și spune că la ce oră să culcă, să vadă la ce se uită pe internet, cu cine vorbește la telefon, cu cine vorbește prea mult la telefon, cu cine nu vorbește la telefon, cum trebuie să salute. La un moment dat te satur, nu? Zicem noi, ca tineri acum, te satur, abia aștept să plec. Abia aștept să plec și să mă las în pace, să fac eu rostul meu, să fac ce vreau eu. Și tata e înțelept și îi dă jumătate o parte a lui de avere, îi dă partea aceasta de avere, o avere care a câștigat-o de-a lungul anilor. Și copilul pleacă în țara aceea depărtată, merge cu bani mulți, și ia cea mai scumpă poate mașină, și toată lumea e prieten cu el. În momentul în care nu mai are bani omul ăsta, în momentul în care acest tânăr nu mai are bani, dintr-o dată începe să aibă pistrui. Până atunci era cel mai frumos. Până atunci era cel mai frumos. Zilele acestea îmi povestea cineva și spunea, dom'le, o femeie frumoasă la 35 de ani, la 30 de ani, dar bărbatul, zice, e frumos când are 100.000 de euro în buzunar. Atunci e cel mai frumos. Și în momentul în care băiatul ăsta nu mai a avut bani, în momentul ăsta când el nu mai a făcut cinste la toți prietenii lui, în momentul ăla când a avut el nevoie, în momentul ăla toată lumea a fost ocupați. Toată lumea era plecată. Nimeni nu mai avea dorință să se întâlnească cu el. Vă dați seama ca și evreu să ajungi porcar, să ajungi sub nivelul lor, să ajungi sub nivelul bunului simț pentru un evreu. Să fie porcar și nici să nu poată să mănânce din bălău de acolo de cu porci. Și Biblia spune că atunci și-a venit în fire. Și s-a întors acasă. Spuneam că în momentul în care dăm față în față cu realitatea spirituală din viața noastră, din casa noastră, abia atunci ne întoarcem la Dumnezeu. Pentru că copilul ăsta nu s-a întors la Domnul când nu mai a avut bani. A încercat să se descurce cumva, e adevărat? Nu a încercat să vină acasă în momentul în care nu mai a avut așa de mulți prieteni. A venit acasă când a mirosit insuportabil la porci. Întoarcerea mea la Dumnezeu, dragii mei, reală, în fiecare zi, se va produce în momentul în care eu mă uit în oglindă dimineața și oglinda la mine și recunosc păcatul meu și păcatul ăla miroase insuportabil încât nu-l mai suport. Abia atunci mă pocăiesc. Abia atunci, că până atunci pot să încep cu Doamne iartă-mă, Doamne scuză-mă, Doamne am păcătuit și încă o dată și încă o dată și tot aceleași păcate poate. Dar ne lăsăm de păcat când păcatul ăla miroase insuportabil, când ți-e scârbă de el. Și mă rog ca Dumnezeu să ne facă să fie scârbă de orice păcat. Amin. Amin. Avem noi păcatele noastre bisericești. Asta le ținem. Dar să ne facă Domnul să ne fie scârbă și de astea. Amin. Și să ne apropiem de Dumnezeu în fiecare zi. Adevăratul faliment din casele noastre e atunci când există robie. Nu neapărat că nu există cea mai scumpă mașină. Sau anumite lucruri în frigider, sau anumite haine, sau anumite apartamente, sau fiecare dintre noi avem luptele noastre, năzuințele noastre, casele la care visăm, banii pe care îi economisim. Dragii mei, astea nu sunt falimente. Falimentul real e falimentul spiritual din casele noastre. Și femeia aceasta își dă seama că dacă ea nu face ceva pentru copiii ei vor rămâne robi. Și e datoria mea să lupt pentru casă. Și e datoria noastră să luptăm pentru noi, pentru că nimeni nu va lupta, dragii mei. Și astăzi robia vine și wireless. Și astăzi robia vine pe atâtea canale. Și vreau să vă spun o mare realitate. Dragii mei, o ușă pe care un părinte o deschide, în nevegherea lui, pentru o robire, anumite lucruri din casele noastre, nepotrivite, din viețile noastre. Greu să mai închid ușile acestea. Greu. Și trebuie ani de zile. Și post și rugăciune și lupte peste lupte. Cu tine, cu tot ce înseamnă eliberare din casă. E mult mai ușor să primești rău decât să scoți rău din casă. De aceea e foarte important ca și părinți astăzi să ne păzim casele. Pentru că nimeni nu le va păzi dacă nu le păzim noi. Să avem grijă ce uși deschidem. Că poate generații întregi după noi
vor plăti prețul prea scump pentru ușile pe care le deschidem noi. Și dă la o femeie aceasta și face primul lucru care face femeia asta când își dă seama de falimentul casei ei. Se ridică în picioare și trebuie să facă ceva. Și primul lucru pe care îl face merge la omul lui Dumnezeu. Primul lucru pe care femeia asta îl face merge la Dumnezeu. Nu merge la colț de stradă. Nu merge în holul bisericii, pentru că adevăratele probleme, dragii mei, nu se rezolvă la colț de stradă. Nu se rezolvă nici măcar la colț de biserică. Nu se rezolvă nici în prezența mai multor frați. Adevăratele probleme se rezolvă între mine și Dumnezeu. Pentru că eu pot să vă mint pe noi unii pe alții ne putem minți și pe noi înșine, dar pe Dumnezeu n-ai cum să-L minți. Și întrebarea pe care aș vrea să vă adresez în seara asta. Când am reușit cu adevărat noi, ca și creștini astăzi, când am reușit cu adevărat să stăm și să ne golim de toate luptele noastre înaintea lui Dumnezeu, să stai fără ceas în rugăciune și să te simți iertat de acolo când te ridici, să te simți ascultat, să te ridici de pe genunchi, cum nu te-ai pus pe genunchi. Nu facem doar o bifă acolo, nu doar facem o formalitate de rugăciune, ci va trebui să chemăm prezența lui Dumnezeu în casele noastre. Pentru că, dragii mei, noi trebuie să fim purtători de Dumnezeu. Noi trebuie să fim purtători de Dumnezeu. Noi trebuie să ducem pe Domnul la spital, noi trebuie să ducem pe Domnul la serviciu, noi trebuie să ducem pe Domnul în mașina noastră, în casa noastră. Noi trebuie să ducem pe Dumnezeu. Pentru că, dragii mei, nimeni nu va lupta pentru casele noastre dacă noi nu luptăm. Pentru noi, pentru copiii noștri. Primul lucru pe care femeia asta îl face, merge la Elisei, la robul lui Dumnezeu, la omul lui Dumnezeu. În vremea aceea mergeai și întrebai pe prorocul lui Dumnezeu și omul acesta era cu adevărat proroc și vorbea din partea lui Dumnezeu direct. Nu mai avea niciun fel de dubiu. Și femeia asta merge la Elisei și spune, vreau să spun situația, nu mușamalizează, nu arată frate, și la noi, avem și noi ceva probleme. Nu, femeia asta vine și spune exact, asta e problema mea. Femeia asta nu vine și spune, frate, roagă-te pentru mine, că am și eu o cauză. Care e cauza? Lasă că știe Domnul. Nu. Femeia asta vine și recunoaște. Nu e rușine să recunoaște, pentru că, dragii mei, rușine nu e să fii să recunoști. Rușine e să rămâi păcătos. Rușine e să ascunzi păcatul, nu să recunoști păcatul. Și femeia aceasta vine și spune, uite, am făcut asta, astea sunt lucruri pe care am făcut eu. Și ea spune felul următor, robul tău, bărbatul meu, și spune o expresie frumoasă și spune, bărbatul meu. Nu-i spune ăsta, nu-i spune ăla, nu spune cu ăsta, mă duc acum la cumpărături, o venit asta acasă, expresie de genul ăsta. Nu, ea își respectă bărbatul. Și vine și spune felul următor, bărbatul meu, tu știi că bărbatul meu se temea de Dumnezeu. Dragii mei, asta e zestrea pe care o avem noi. Că sub o formă sau alta, mai repede sau mai târziu, pleacă copiii de lângă noi. Și noi plecăm de lângă părinți. Dar ceea ce ne aduce împreună și ne ține împreună e relația cu Dumnezeu. Ce putem să lăsăm zestre copiilor noștri sunt amintirile pe care le avem. Atunci când trăim cu Dumnezeu. Pentru că nu tata e eroul casei noastre, ci Dumnezeu, Tatălui nostru, e eroul casei noastre. Amin? Amin? Amin. Mi-aduc aminte, părinții mei au divorțat când am fost eu mic. L-am cunoscut pe tata un pic mai târziu. Dar am crescut în satul bunicilor mei, într-un sat în vigor. Un sat mic, neînsemnat. Dragii mei, m-au trimis bunicul meu și la sapă, și la coasă, și la fân, și la toate, și bătături din palmă, și căldură, și frig, și mi-au trimis pe toți care am crescut la sat. Dar dacă mă întrebați astăzi ce amintiri am de la bunicii mei, e că fiecare seară bunicul meu, așa cum știa el, cu mâinile alea de țăran, român, cu dedicele groase, cu bătături, că nu mai știai unde e bătătură, că toată palma era o singură bătătură. În fiecare seară cântam o cântare. Cântam noi doi. Și el făceam un cor de 4 voci. Vă dați seama ce cântăreți eram. Și eu și eu. Dar, dragii mei, în fiecare seară cântam o cântare. Nu conta că o venit de la fân, nu conta. În fiecare seară. Mă întreba dacă eu, am vă spun așa pe limbaj bihorenesc, zicea, măi Ioane, când e fitul mare? Te-ai pocăit? La început zici da. Că ce scuze zici nu. La un moment dat zici da numai să tacă din gură, nu? Ca și tineri. O dai, cum zic, părinții numai să te lase în pace. Și apoi oricum noi mergem pe filmul nostru. Din păcate. Din păcate. Dacă ce mi-aduc aminte cu drag astăzi, e că bunicul fiecare sâmbătă seara își făcea papucii cu
cremă, un geam cu clisi după aia, să strălucească. Și spunea felul următor, mâine mergem la biserică. Mâine mergem la biserică. Nu conta că fânul era strâns numai jumătate. Nu conta că vin nori, nu conta nimic, pentru că mâine noi mergem la biserică. Dragii mei, sunt amintiri pe care lăsăm în mintea copiilor noștri. Amintiri care nu se șterg, că vor veni Italia, Germania, America, oriunde ar merge. Sunt amintiri cu care le ducem cu noi. Sunt amintiri pe care noi trebuie să le creăm copiilor noștri. În tinerețea mea eram profesor la un liceu teologic acolo în Timișoara. Supărarea pe care am văzut-o și tristețea pe care am avut-o în inima mea e că foarte mulți tineri veneau și spuneau, sau profesor, vreau să vorbesc ceva cu dumneavoastră. Sau cu mine și cu alții. Nu eram eu singur acolo. Și veneau la profesor și spuneau, vreau să vorbesc, că n-am curaj să vorbesc cu tata, nici cu mama subiectul ăsta. Dragii mei, noi trebuie să luptăm pentru casele noastre. Noi trebuie să ne protejăm casa. Că dacă iei după prunci, schimbi biserica în fiecare săptămână. Dragii mei, noi trebuie să ne protejăm casa. Și femeia asta merge la Elisei și spune felul următor, asta e realitatea casei mele. Frate, ăsta sunt eu. Și Elisei îi spune două lucruri și de aici începem în seara asta. De aici se produce totul. Elisei îl adresează două întrebări. Ce pot să fac pentru tine? Și numărul 2, ce ai acasă? Dar, dragii mei, minunile pornesc cu ce avem acasă. Nu o să fim mai sfinți dacă avem mașină mai scumpă. E adevărat? Așa e? Nu o să fim mai sfinți. Nu o să fim mai sfinți nici dacă avem costum mai scump. Nu o să fim mai sfinți. Nu o să fim mai buni dacă vom avea mai mult. Nu garantează că suma de bani mai mare din buzunar aduce mai multă pocăință. Nu garantează pentru niciunul dintre noi. Pentru că, dragii mei, creștinismul e același și pentru sărac și pentru bogat. Și Domnul se uită la fel pentru fiecare dintre noi și fiecare după cât ne-a încredințat. Și femeia asta spune, ce am acasă? Nu mai am nimic acasă, am dat totul, am vândut totul ca să plătesc datoria asta. Și ea spune, totuși, mai am ceva acasă. Mai am o sticluță, de câțiva mililitri cu un de lemn, asta mai am. Asta mai am acasă. Cu asta făcea bărbatul meu, Obadia făcea ungerea. Atât mai am acasă. Nu doar că femeia asta ajunge, nu doar că femeia aceasta merge la omul lui Dumnezeu, în al doilea rând, femeia aceasta ascultă de Dumnezeu. Răspunsul pe care ea îl primește, un răspuns pe care nu l-a mai primit niciodată nimeni. Și vreau să vă spun un mare adevăr, dragii mei. Dumnezeu lucrează în dreptul nostru a fiecăruia într-un mod deosebit și într-un mod diferit. Nu o să lucreze în viața mea sau în aceeași metodă cum lucrează la fratele. Nu există 5 pași pentru o căsătorie fericită, 5 pași ca să te măriți bine, 5 pași să te însori bine, 5 pași să te rogi bine, să-ți asculte Domnul rugăciuni, 7 pași. Nu există. Creștinism e o luptă în fiecare zi. Lupta cu noi. Lupta cu noi. Ca în fiecare zi eu, dacă îmi permiteți expresia asta, să mor din ce în ce mai mult și Dumnezeu să prindă viață în mine din ce în ce mai mult. Asta înseamnă relația mea cu Hristos în fiecare zi. Și femeia asta, când îi spune lui Elisei, atâta mai am sticluța asta. Și Elisei îi spune, uite ce trebuie să faci tu. Ajungi acasă, ții pruncii cu tine, iei un căruț, mergi la toți vecinii din satul tău. Cere vase, dar cere vase goale, cere vase multe, dar de la toți. Și după aia închizi ușa după tine și după aia toarnă din lemn. Și tot procesul ăsta era anormal, irațional pentru el, pentru ea, pentru copii, pentru noi astăzi. Și Domnul ne spune, frate, nu răspunde cu răspunare, nu întoarce vorba. Ne vine din firea noastră să fim noi ei care ne facem dreptate. Zice Domnul, nu, stai acolo. Nu zi nimic, stai în locul în care ești. Mulțumește lui Dumnezeu, roagă-te mai mult, cere mai mult. Nu, Doamne, dar știu și eu, să nu fiu eu acum să creadă asta că eu nu știu să răspund, că nu știu să vorbesc, că smut. Să zic și eu ceva. Nu, lasă-l pe Dumnezeu să zică pentru tine. Lasă-l pe Dumnezeu să fie răzbunarea ta, dacă vreți. Sau judecătorul tău. Lasă-l pe Dumnezeu. Pentru că așa cum se ocupă Dumnezeu de oameni, nu se ocupă nimeni. Și nu se ocupă nici vorbele noastre. Și până la urmă, dragii mei, dacă demonstrăm cuiva că avem dreptate, ce-am câștigat? Doar ne simțim bine în câteva momente. Dar am pierdut o prietenie, așa-i? Am pierdut relații. Dar contează că avem noi dreptate. Frate, eu o să la care am dreptate. Nu contează câți mor în jurul meu. Contează că eu să am dreptate. Dragii mei, lăsați călăuzelul lui Hristos. Amin. Pentru că Pavel spune, în ce am primit în aceeași lumină, în aceeași să mergem mai departe. Și chemarea lui Dumnezeu pentru noi uneori e diferită de ce am așteptat noi.
Și uneori Dumnezeu îți vorbește la biserică ce nu te-ai așteptat să-ți vorbească. Și spune, du-te cere vase de la toți vecinii tăi. Nu te numai la unii și la alții. Du-te la toți. Și vreau să fiți foarte atenți acum. Du-te și cere vase goale. Vase pline găsești pe toate gardurile. Și toată lumea îți dă sfaturi. Și toată lumea știe cum să-ți pruncii la ce școală să-i dai. Toată lumea știe cum trebuie să te îmbraci. Toată lumea știe de toate. Vis-a-vis de tine. Dar el nu prea știe așa multe. Dar de tine știe de toate. La tine știe tot cum să-ți organizezi casa. Și știi ce apezi să spui pe casă. Și în camere. Și cum să le aranjezi. Du-te să stai în casă. Prin casele oamenilor să vezi că și ei au vase goale. Știți care este una din minciunile diavolului astăzi? Că doar nouă ni se întâmplă. Și doar la noi acasă. Dragii mei, ia mai stai un pic să vezi că și alții pe sub covoare au cu noi. Să vezi că și alții în viață au vase goale. Du-te și cere de la alții vase goale. Nu mai cere vase pline cu sfaturi. Pentru că oricum, nimeni nu poate să schimbe pe soțul tău, pe soția ta, pe pruncii tăi, pe părinții tăi, decât Hristos, decât Dumnezeu. Noi nu putem să schimbăm și nici vecinii nu ne pot ajuta în sensul ăsta. Deci du-te la toți și cere vase goale. Vă dați seama că în câteva minute, cât o fi durat, o oră, două. O lua femeia asta căruță, o lua pruncii după ea și când o mers până la vecini, o uite, dăm cel mai mare vas pe care l-ai gol la vecina. La Mărioara prima, la Mărioara. O la Mărioara, dăm, zice, vasul pe care l-ai. Dar ce, ăsta e din dinastia Șan, Cai, nu știu ce, din China. Dă-mi-l pe ăsta, zice. Dar ce faci eu? Deci, uite, mi-a zis Elisei, la noi la biserică, a predicat unul. Și mi-a zis, zice, că dacă dormi un de lemn, se va umple vasul. Vă dați seama că în câteva ore, câteva zeci de minute, femeia asta a fost nebună a satului. Că toată lumea râzdea. Cine a mai auzit în lumea asta? Să torni 10 ml din lichid în cană, să torni în căleată, să rămână, să umple căleata 10 litri și cana să rămână 100 de ml. Cine mai auzit așa ceva? Și femeia asta merge la toată lumea. Pentru că spuneam că e un preț al pocăinței noastre, că nu oamenii ne consideram nebuni, dar măcar să fim nebunii lui Hristos. Amin. Amin. Și vă vedeți la sfârșit că El ne face dreptate după aia. Și femeia asta ia vasele. Vă dați seama că toți vecinii au scos binoclu, toată lumea s-a binoclat acolo, toți camerele astea 3D. Știți că avem vecini 3D. Toți știu, când venim, când mergem, ce facem și ce nu facem, mă știu. De toate știu. Îi spune felul următor cuvântul lui Dumnezeu că atunci când iei vasele astea goale, vii cu ele acasă, e foarte important să închizi ușa după tine. Dragii mei, e vital să închizi ușa după tine. Pentru că de cele mai multe ori în casele noastre gară de nord. Altul merge, altul vine. Altul merge, altul vine. Nu mai pune masa, că oricum unul vine, mâncă muă, vine, mâncă la alt și în continuu. Va trebui să închidem ușile. E timpul să închidem ușa. Pentru că adevăratele minuni se întâmplă între mine și Dumnezeu. Dragii mei, e timpul să închidem ușa. Și să recunoaștem mai întâi Dumnezeu că doar Dumnezeu ne poate scăpa. Slavă Lui! Prea mulți oameni vin și prea mulți oameni pleacă. Și parcă nu mai avem și sfatul lor e mai important decât sfatul lui Dumnezeu. Și femeia asta închide ușa. Și Biblia spune un aspect foarte important la care vreau să fiți atenți în seara asta. Spune Biblia, după ce se umplă vasele, să le pui într-un colț. Să nu le amesteci școalele alea. Și acum câte vase au fost? Hai să zicem că au fost 100 de vase. 100 de vase într-un colț, 100 de vase goale. Și în colțul ăla era gol, colțul. Și femeia stă undeva în mijloc. Și toarnă din un de lemn. Și primul copil vine cu primul vas. Și femeia începe să toarne în vas. Și dintr-o dată se întâmplă minunea. Se întâmplă minunea că toarnă din un de lemnul ăsta și vasul începe să se umple. Al doilea frate, până atunci erau timizi. Până atunci în casă era igrasia vieții lor. Până atunci în casă mirosea deznădejdea, robia, tristețea, supărarea, plâns. Și dintr-o dată se întâmplă ceva. Pentru că când al doilea frate vede că Dumnezeu a umplut vasul la frate, să începe să creadă și spune, dacă Dumnezeu l-a ajutat pe el la bac, mă ajută și pe mine. Dacă Dumnezeu l-a vindecat pe el, poate să o facă și în dreptul meu. Dacă Dumnezeu l-a binecuvântat pe el, poate să o facă și în dreptul meu. Dacă Dumnezeu l-a păzit pe el, mă poate păzi și pe mine. Dacă Dumnezeu a lucrat în dreptul lui, poate să lucreze și în viața mea și în dreptul vieții mele. Și dintr-o dată în casă, dragii mei, miroase altceva.
Și dintr-o dată în casă e o matematică a lui Dumnezeu, pentru că în colțul care era 0, dintr-o dată începe să apară un vas plin, al doilea vas plin, al treilea vas plin, și dintr-o dată 97 la 3, 4 la 94, la 96 și începe matematica să fie invers. Și, dragii mei, în casă începe să miroase Dumnezeu. În casă începe să miroase un de lemn. În casă începe să miroase minune a lui Dumnezeu. În casă nu mai deznădejde, e bucurie. Și cu fiecare vas plin e o altă bucurie. Și bucurie mai mare, și mai mare, și mai mare. Și bucuria aceasta ajunge la apogeu în momentul în care mama spune, mai dă-mi un vas. Și copilul spune, nu mai este niciun vas. Pentru că Dumnezeu a umplut toate vasele din casa noastră. Pentru că Dumnezeu întotdeauna, să știți, va umple tot ce e gol în inima noastră. Dumnezeu nu o să umple tot ce e plin. Dumnezeu va umple tot ce e gol în viața noastră. Pentru că îmbogățit de Dumnezeu înseamnă să nu se termine niciodată. E o sticluță mică, dar care poate să aducă parfum în toată casa. E o rugăciune de 5 minute, dar ea poate să-L aducă pe Dumnezeu înapoi la noi acasă. Iar rugăciunea mea, așa cum este ea, stânga, cu reumatismul meu, cu durerea mea de spate, cu diabetul meu, cu insulina mea, cu problemele mele, dar mă rog lui Dumnezeu și lupt alături pentru casa mea și lupt pentru casa mea. Și acele 5 minute, dragii mei, acele 10 minute, de aceea jumătate de oră, aceea aduce minunea la noi acasă. Pentru că noi îl aducem pe Dumnezeu la noi acasă. Și Biblia spune și David spune, fie, Doamne, durarea Ta peste noi, așa cum o nădăjduim noi de la Tine. Aici e frumusețea minunii, pentru că minunea nu s-a întâmplat pentru că au venit Elisei. Minunea nu s-a întâmplat pentru că a fost anumit timp. Minunea nu s-a întâmplat pentru că au venit 10 pastori, 5 pastori, sau nu știu ce pastori numiți. Minunea s-a întâmplat când femeia asta a recunoscut că fără Dumnezeu e pierdută și e faliment în casa ei. Femeia aceasta a mers la omul lui Dumnezeu, femeia aceasta a ascultat și femeia aceasta a mai făcut un lucru extraordinar. După ce s-a produs minunea, după ce au fost pline aceste 100 de vase, zicem noi 100 de vase acum. Femeia aceasta a mers la Elisei. A închis ușa, a mers la Elisei și a spus, minunea s-a întâmplat exact așa cum ai zis tu. Ce trebuie să fac acum? Și Elisei îi spune, mergi, vinzi tot un de lemn după care l-ai în vase, îți plătești prima dată datoria și vei avea bani să trăiești tu și copiii tăi. Dragii mei, versetul 1, versetul 2, la începutul textului Biblia vorbează despre o robie, nu-i așa? Și după ce se produce minunea lui Dumnezeu, copiii acestea sunt liberi. Pentru că adevărata prezența lui Dumnezeu aduce libertate. Dragii mei, n-aduce niciodată robie. Orice căsătorie în voia lui Dumnezeu aduce libertate. Și din păcate cunosc atâtea ca și pastor. Cunosc atâtea familii, numai la noi la biserică și în alte biserici. Care au zis, frate, a fost voia lui Dumnezeu și Domnul și după aia nu mai știu ce să fac în colo. Vreau să stați mai degrabă în cameră cu Domnul prima dată. Și pe urmă să luați decizii. Pentru că Dumnezeu, să știți, nu o să binecuvinteze numai tot ce pușcăm noi din lege și ce am vrea noi să facă El. Dumnezeu va binecuvânta viața noastră în termenii Săi. Femeia aceasta nu doar că a mers la omul Dumnezeu, nu doar că a ascultat, ci femeia asta a evangelizat tot satul ei. Și fiți foarte atenți cum. Nu au vândut un de lemnul și au fugit cu banii în Hawaii sau cu nu știu pâine. Da, să mai plătesc datoria. Au vândut tot un de lemn. Și a plătit datoria și a dus vasele înapoi. Acum, eu consider că femeia asta nu le-a spălat bine cu pur, cu detergent. Și femeia aceasta a dus vasele la vecini, așa părând. Și poate au lăsat un deget, așa, un de lemn acolo. Sau cel puțin au lăsat uns vasul pe interior cu un de lemn. Și vreau să vă întreb, în câteva ore, într-o oră să zicem, cum am mirosit în tot satul? A nebunie? Cu oamenii începeau să vorbească despre femeia asta că e o nebună? Sau au început în tot satul ăsta să miroase minunea lui Dumnezeu? Dragii mei, noi suntem chemați să fim o mireasmă de la moarte la viață. Dragii mei, noi suntem chemați să fim o mireasmă, un parfum frumos de la moarte la viață. Mă uit în viața mea, poate vă simțiți și dumneavoastră. Dumnezeu a pus în noi și a turnat în noi de atâtea ori. Dar undeva s-a produs o fisură. Și parcă avem nevoie de la săptămână la săptămână să fim umpluți. Și parcă tot ce a pus Dumnezeu în noi, dau un exemplu, duminica, se scurge până pe miercuri, s-a dus tot.
N-ați vrea în seara asta să recunoaștem că avem nevoie să ne lipească Domnul fisurile vieții. Și lucrurile acelea pe care n-am vorbit cu nimeni niciodată, le știm noi. Le mascăm bine, un zâmbet de biserică, un costum de biserică, un program, o prezență, încât ne confundăm cu mobilierul așa de des în biserică. N-ați vrea cumva să recunoaștem că avem nevoie să se ocupe El de încrepăturile vieții noastre? Amin. Și pe urmă să ne umble El. Pentru că, dragii mei, de ani de zile tot ne umble și tot coi suntem, așa este. De ani de zile ne tot umple și parcă tot trebuie să mai o fac încă o dată și încă o dată. Și nu vorbesc de prezență de biserică, nu vorbesc de slujire, ci vorbesc de iertare din inima noastră. Și vorbesc de lucrurile care ar trebui să ne caracterizeze ca roada Duhului Sfânt. Lucruri care ar trebui să aducă mireasmă în inima noastră. Vă rog ca Dumnezeu să vă ajute pe dumneavoastră, pe noi, familiile noastre, viețile noastre. Să fie vase pline și umplute de Domnul odată pentru totdeauna. Și iertați odată pentru totdeauna și eliberați odată pentru totdeauna și vindecați odată pentru totdeauna. Să fim oameni care să depășim învățăturile începătoare și să mergem cu adevărat pentru Dumnezeu mai departe decât ne-am propus noi, mai departe decât credem noi. Să mergem ca tot satul nostru, tot orașul nostru, tot neamul nostru, toată familia noastră să miroase a prezența lui Dumnezeu. Să miroase a minunile pe care le-am experimentat eu acasă. Pe genunchi, cu familia mea, cu casa mea. Să aducem acea mireasmă frumoasă. Ca oamenii atunci când se întâlnesc cu noi, de fapt se întâlnească cu Dumnezeu nostru. Atunci când suntem noi acolo să fim un plus spiritual. Și oamenii cu adevărat să spună că omul ăsta nu vine singur la serviciu. Și firma asta merge bine pentru că el lucrează, firma asta. Pentru că Iosif, oriunde mergea, Dumnezeu mergea cu Iosif. Nu mergea singur și Dumnezeu era bine și Dumnezeu îl binecuvânta pe Iosif. Vă rog ca Dumnezeu ne binecuvânteze pe toți. Amin. Ca viața noastră cu adevărat să miroase a prezența lui Dumnezeu. Amin. Amin. Domnul să binecuvânteze fratele, Domnul să ne binecuvânteze pe noi toți. În continuare dorim să lăudăm pe Domnul Dumnezeu împreună cu o strofă și refren, după care doresc ca Domnul să binecuvânteze pe sora Rebecca. Are o cântare și ea, sper și credem să ne cântă cântare și ea, Domnul să o întărească. După care dorim ca Domnul să binecuvânteze pe fratele Radu, care ne va conduce în continuare la un demn, la un cuvânt pentru rugăciune de cauze și ne vor ruga Domnului și apoi vom merge spre încheiere. Amin. Haideți să ridicăm în picioare cu toți împreună. E tot ce poate cerul să îmi dea, e bucurie și neprihănire, e o dragoste ce nu e inima. Speranța mea
pot să spun că Iisus face-mi dar, mi-a adus tot ce sunt prin harul Său. Chiar dacă noaptea în jurul meu se lasă, Iisus va fi mereu de partea mea. În slăbiciuni puterea Lui se arată, prin El trăiesc, El bucuria mea. El e păstorul bun ce mă păzește. Chiar de-ar fi să trec prin băi adânci, nu mă tem, știu că El nu mă va părăsi. Tot ce sunt prin harul Său. Nu mă tem, știu că El nu mă va părăsi. Tot ce sunt prin harul Său. Eu nu mă tem, destinul meu îl știu. Știu că-s iertat, El prețul l-a plătit. El a murit pe cruce pentru mine și-a înviat din morți a treia zi. El a murit ca eu să am viață. Azi trăiesc prin har sub mântuiri. Pot acum să declar liber sunt în Hristos. Tot ce sunt prin harul Său. Pot acum să declar liber sunt în Hristos. Tot ce sunt prin harul Său. Cu tot ce am